salut, am scris să fac un video să vă arăt și la voi rotia mea. Oh my god! Wow! Ia cât e de mândră. Na, dar nu cred că să ce mult m-a schimbat. Du-te tu! Parfum de șmecherie, m-am dat toată viața mea. Ce faci, mă? La mine strângile nu am Ia-te, mă, pe una. Successful people are not gifted to hey just work hard to hen succeed on purpose. V-a plăcut? Mulțumesc, mulțumesc! Am ochelarii lui Vuiston, eu șmecherul. Vrei să fac o melodie cu vulpița, dar și vulpuiul. Vulpița o ia aici la colibă la mine, dar vulpuiul o ia pe din drept. Ochelarii uite ăștia, ia lui Vuiston. Eu mă tatuaz. Eu îmi tatuaj pe mână, pe coate, pe burtă, pe spate. Dar să-i fac și la vulpița un tatuaj la păsărică. Vulpoiul, fii-te la mine, eu șmecherul. Vulpoiul o iubește pe vulpița. Dar tu și mai mult. Băie, eu 100% îi fac un plec. Câte oceane există pe pământ? Un ocean. Care e ăla? Apa mării. Bun, hai să vedem altă întrebare. Până acum ai răspuns la două. Ia. Care sunt cele mai sănătoase fructe și legume? Mere. Merele. Și legume? Pere. Pere. Ok. Știi că întrebarea asta am mai avut-o când am făcut atunci noi, știi? Și ia să mai vedem o întrebare, șeful meu. Numește organizația care se ocupă de protecția mediului. Doctori. Doctorii? Da. Bun. Erai acolo, cât de cât. Viața mondenă. Bunii, nu o să-ți vină să că ce s-a întâmplat. M-au chemat la un interviu o companie foarte faimoasă de filme. Brazzers se numește. Brazzers se numește. O să pot să joc cu femei ca Mia Khalifa, Sasha Grey și Johnny Sins. Ce spui? Unde ai depus CD-ul? Da. A văzut că ai ce facultate ai? Perfect. Engleză? Nu ești unul după decoalea. Nu găsesc așa mereu. Degeaba vorbește. Așa e. O, știu, mă trimite firma să iau geanta din mașină. Bă, păi ce mă, eu sunt valetul ei? Eu sunt bombardier, n-am frică de nimeni. Ce vorbești? Tati! Da, tati. Hai odată cu geanta. Gata, tati, imediat, gata. Pot să muncesc, am multe boale, am fibroane, am frizone, am cu diabetul. Și temperaturii, am osteoporoz. Sub nicio formă. Sub. Ascultă ce zice Viorel aici. Să punctăm treaba asta. Așa. Un Egipt, dacă dau cu pomul, cade. Rigips. Dacă dau cu pomul, cade. Asta e. Așteaptă. Coasa, dacă nu o basc în plei cu ea la cosit, nu e bună de nimic. Dar de ce te bătea, bre? Dacă iubeam, Erai rea de gură? eram de gură, dar iubeam mult. Bună dimineața! Am întrebare. Câte suică să pune în gris cu lapte? Ce cauți afară la ora asta? Cum adică, aha? Ți-am să nu mai vii târziu acasă.
Ce să mă lovească? Cupidon. Cupidon? Da. V-a lovit vreodată? Ce să mă lovească? Nu, tată. Niciodată nu v-a lovit? Nu. Dacă v-ar lovi Cupidon, ce ați face? Cum ați reacționa? Păi eu știu, m-aș lua de el. Ce să fac? Ce ea spune? Ce ți-ai de mine, domnule? Cum a fost proba la limba și literatura română? În concepția mea a fost ușoară. M-am descurcat. La ce profil ai fost tu? La profil pedagogic. Ștefan Bănulescu. Iar subiectul care a fost la proba a treia? La subiectul al treilea? Să scriem despre o artă poetică aparținând ori lui Tudor Arghezi, Ion Barbu sau Lucian Blaga. Și pe care ți l-ai ales? Pe Nikita Stănescu. Pentru toată lumea care îmi spune că arăt ca o fată și folosesc asta drept insultă, să știți că eu o iau ca pe un compliment. All girls are queens. Vreau să fiu tratată ca o prințesă, să nu am nimic de făcut, nicio regulă, să facă tot ce vreau eu. Ce se întâmplă? Al doilea război mondial? Te-ai îmbătat și te-ai bătut cu făină. Alinelo, ce ți-a spus e doctorul că n-ai voie să bei? Mecișan și cafea. Așa. Ce te doare pe tine? Nilogul. Ce te doare? Nilogul. Deci când văd prin magazin o femeie de asta bogată cu nasul pe sus, ca și cum e deasupra tuturor, îmi place să mă prefac că am nevoie de ceva și să mă duc la ea să o întreb: mă scuzați, lucrați aici? Dă-te coace, mă, dă înapoi! Ce dai înapoi, mă? Mariașa! Mami! Ia vino! Ce-ai făcut și Mihaela? Vai! Ce, mă? Ce vă? Cu ce de-te în plasmă? Hai de capul meu! Ce-a făcut și Mihaela? Cu ce de-te acum? Doamne, mi-a venit leșin să mor! Câți bani ai dat pe ea degeaba? Hai, stai tu, pic, ăla nenorocit! Ce-ai făcut și aici? Cu ce de Florin aici? De cât timp ești aici în Cluj? Acum este a doua. A doua. Ești în clasa a doua? În clasa a doua? Nu sunt în clasa a doua. Ești a doua. Sunt la facultate. Ești a doua. Eu sunt la a doua. Cum crezi că o vezi pe iubita ta dimineața când te trezești? Și cum o vezi de fapt? Alo, Dragonul Potrocaliu? 哎，你好，这里是四川饭店，不是天府饭店。 Mama, îi salută lumea aici pe TikTok. Ua, ce urâtă sunt! Mamă, ce urâtă sunt în poză! Cum se cheamă aplicația asta? Hai, cum se cheamă? Mergeam cu mașina pe stradă și dintr-o dată alerga un stâlp mai repede ca mine. El m-a lovit că s-a oprit brusc în fața mea. Cum v-a venit ideea să puneți parchetul ăsta aici pe laptop? Păi dacă tot așa vreau să scriu și îmi făcea cursorul în toate părțile. Da, o explicație destul de coerentă. Abre, mâine mă duc la pușcărie. Bine, hai, lasă-mă pace. Cum, nu te interesează că mă duc la pușcărie? Nu mă interesează. Nu te interesează, nu? Nu. Ia că am unul de mult în pațanci că fata o să învârte roata, dar eu îi zic, dacă ești atent așa de urmă tot se învârtește. Dar ce faci, vă rog, acolo? Uite, dau cu sapa. Și nu vrei să te ajut? Nu, că-i floare la ureche. Am și eu o prietenă care e venită din Italia. Hai spune, portocaliu. Porcolatiu. Mămăligă. Măgăligă. Portocaliu. Porcolatiu. Portocaliu. Porcolatiu. Băi, au nebunit salcâmii.